Alexandra, Bună. iar mi s-a blocat. Când intră careva, se blochează. Uitați și pe aici. Vacă urâtă, vreau cu S-a făcut soare. și... N-avem nici măcar de alea, cum se numești. Patru. Mai trebuie, ți-am zis 2 oi. Ascultă-mă. Uite creeper. Fugi. Dar nu vine prin deșert. Tot pe aici, pe partea asta trebuie. Uite un porculean. 2 porculi. O dată. Hai să dai, nu știu. Bun. 2 oară. Și vezi că mai e unul. Uite-l aici. Bă, oi ne trebuie. Mă enervează că nu pot să apăs. Lasă-mă cu Rex, mă enervează că nu pot să apăs pe chat. Dar nici nu. Cred că e blocat și de asta. În fine, lasă. Dar pe deșert nu e bine, trebuie să o luăm pe aici, pe pădurii. Poate găsim un village. Uite, două bucuții. Poate nu mai găsim village părăsit. Poate găsim village cu golem, cu de-asta. Doar aici există sau te pune pe tine singur să faci? Nu, tu ai fost zis că îți dai un dar bălii. Nu faci așa. Au! Pe tine? Ia mai tu. Uai! Bun. Așa. Dacă am derapat misiunea. Am închis item. Așa cu. Închide și tu. Bun, o să facem auto așa. Controller. Volum așa. Control sau jump. Aici, cov. Uit. Mai bine aici. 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 Bine, tranquil. Left. Dar mă interesează felul următor. Acolo la spawn. Iar am murit. Ai murit? Nu. Da, o să mă alerg un mob. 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 Așa, jump. Și te-ai jucat să fii cât mai repede. De asta nu. Cine e el ca să mă alerge pe... Au! Cine mi-a dat? M-a lovit. Să vii repede, da? Ce repede că mă omoră scheletoni. Și pe mine... Fac. Fugi. Mi-ai luat itemele? Nu. Bun. Oh, mă. Am găsit ceva. Ce? Stai că vin acum. Tu tot acolo ești?
Trebuie să mergi la mina neapărat să ne găsim iron, să facem un scut. Da, și te juca să fie cât mai repede. Cu mă. Eu nu mai știu unde ești. Cum adică? Unde ai murit? Știi, mai știi. Vrei să mă omor? Ai, fraier de unul. Iar mă omor. Gata, lasă-mă, lasă-mă. Creativ. Nu, fraier. Nu mai știu unde ești, știu că am urcat undeva pe un munte. Gata, ți-am văzut numele. Gata, și eu. Am murit chiar. Nu mai mă joc. Deci din partea aia ai venit. Vin după tine. Nu, stai acolo. Păi și-o spus că aici. Da. Trebuie să am plus de o lună. De o lună. De o lună. Ai căzut telefonul în nas. Îmi vorbim. Ai murit ea? Nu. Dacă te cine. Să mor. Să punem că atunci când trecem pe undeva cu apă. Mai sapă. Te aud, dar nu știu unde se aude. Dă tu mai încet. Dă tu mai încet. Ia dă-l încet de tot și sapă. Sap? E, te aud. Partea asta de aici se aude. Fă-i aia și la clasă pe față. Am ieșit. Că nu te văd. Stai la suprafață. Mai sapă. Oh. Gata, te-am văzut. Vină pe aici. Bun, și aitele mele? Sunt acolo. Unde acolo? Acolo? Nu te mai băga tu. Erau acolo. Unde aici? Unde? Aici. Așa. Ia, tu nimic, tata. Nimic. Și unde mi sunt itemele? Au dispărut? Au dispărut un curcat. Tata, las că-mi fac altele. Nu știu ce dracu e săpătul aici, dă-te așa. Am să fac asta să fac plus de dor. Dă-i mâncare, ai? Cum fă, n-ai dat mâncare? Ai? Sau n-am. Ai o bucată de-a mea. E veri, eu nu înțeleg unde sunt itemele. Ai sapatul ca deșteaptă pe aici. Da, n-am. Ah. Ia-ți! Nu iau înapoi. Am venit cu asta să iau alea cât de lemn. Câte bucăți de lemn ai? Una. Aveam 4. Și după aceea ce mai căutam o ai. Opă, ce parcurs periculos. Taci. Oamenii buni trebuie să facem iar să vedă că am murit.
Ai piatră? Nu. Tu n-ai nimic. Nu scap. Adu cred. Fă. Din nou. Unde ești? Ți-am zis să mi-aduci și mie ăla. Nu cu tine, mă. Păi normal că tu ai plecat. De asta nu te-am mai văzut eu pe tine. Vino qua. L-ai luat? Da. Dă-l. Pune-l jos. Nu. Ce, tu îl puneai în cap. Nu. Nu te uita în spate. În dreapta. Au! Ai. Asta, așa, asta. Aici. Așa, pickaxe-ul. Și ia. Asta punem aici, așa și gata. Gata, oameni buni. Să rămână numai ăsta. Și acum vină după mine că am găsit ceva interesant. Ok. Hai, vină cu a. Da, ăla, că trebuie să lucrăm de ăsta. Să putem să mergem înapoi în deșert. No. Că am găsit ceva ca lumea. Fix unde nu ne place. De unde am venit eu? De aici. Da, de pe aici. Ai mâncare? Da, am oprit. Dă-l cu. Tu ai copănere? Da. Nu mai am pănere, nu am mâncat. Gata, dar mai pot să mai fug. Bun, gata. Și undeva de unde am venit eu, am găsit ceva. Ce anume? Vină cu. Asta că să vezi. Dar vezi, poate nu te duci ca bolul de aia să explodăm, că explodezi. Ah, gata, știu ce e. Ai E văzut? piramidă de aia. Da. Și Dar să nu te duci fie- ca da, bolul de aia, ca bombalăul ăla. da, Pop! trebuie să... Mă lași pe mine să intru. Păi da, dar vreau și eu. Îți dau. Ce, patru? Nu, da, faci. Las că îți fac, dacă îți fie ceva ca acolo, faci jumătate. Ah, e puraș. E puraș cu conaș. Eu sunt acela la ora jumate. Mă, dar din ce parte am venit eu? Nu din partea aia, cred că din... Nu știu unde am venit. Că din partea asta de pe muntele. S-a auzit un mob la tine. Da. Și v-ați veche rumul fără mâncare. Nu știu, da. Cred că de acolo ne-am respawnat. Nu mai pot să mai fug. Asta. Nu pot să mai fugi, dar dacă să mă văd de un... iepuri. Uite. Ați zis și... ia. Stai să mă văd de un iepuri. Mă pun puțin jos. Hai, mergem așa. Hai, dar mă strică până. N-are nimic. Bă, dar nu, fii atent că nu mai găsim acum. Nu dă nimic, am. Că iepuri de tot. Ăștia-s mici. Ți-i foarte prin nenoroc. Nu mă enervează. Pune mai mare. Da, cu pula. L-am omorât. Ei. Și mi-a dat o dată.
Da, mănâncă tu. Vreau parte pe aici. Da, mi-am făcut puțin mai multe, dar degeaba nu pot să le iau. Nici eu nu mai pot. Hai să găsim repede. O vacă. Sau un porcel. Dați voi un like și un subscribe, vă rog frumos, pentru acest episod și pentru Alexandra, că am convins-o să vină. Bă, un copanele. Bă, deci aici s-a întâmplat și eu am venit, de unde am venit? Cred că din partea aia încolo, nu? Uite o găină, du-te, fugi repede și ia-o. Nu mai am familie și am zis după ea. Poate dă două. Hai, bravo. Cascada! Eu chem găină la mine. Uite! Vezi? Ce-i? Am chemat și uite, două lâne, o vacă și un porc. Da, ăla că să vin să te ajut. S-a respawnat. Da. Vină, că mi-e foame! Oh. Dă-te așa, nu mai da mie. Da, nu mai da tu! Așa. Vacă! Porc! Au! Bun. Stai să văd dacă că ți-au toate itemele. Păi și vaca aia mănâncă! Ia-o! Sau la că să-ți iau toate itemele. Bă, asta trebuie să fie bravo. Hai, respawn. Aproape mor. De foame. Și eu sunt aproape de... Poate găsesc eu. Ia să văd. Fă, așteaptă-mă și pe mine măcar. Nenorocită mică. Fă, Alex, așteaptă-mă și pe mine. Da, alea, că unde te duci? Du-te încolo în față, trebuie să te duci. Coace? Da. Am făcut de un pat, eu am un pat. Dar nu-i corect. Ce nu-i corect? Mam, să faci noapte. Zău. Spăgeam cu topor. Bun, am mâncat mea, mai făcut din coponele. Găină. Și acum mă Dar de interes. ce găina? Din ce șaturi moare? Una, două. Da, și la mine am murit din două pentru... Vino în partea asta unde s-a întâmplat nenorocirea. Ai văzut undeva la soar. În mina aia. Da. A, gata, sper că știu unde e mina aia. Păi vezi, dar nu mai știu să mă... Zim ceva care Tot. vezi. În partea asta aici. Gata, lasă-mă că vin. Te-am văzut. Stai acolo, dacă ai stat acolo, sper că... Vin, are viteză mare, și trebuie să-i dau pe... Apasă accelerația până la podea și dă... Gata, vino înapoi. Vino, fugi. Stai că ți-l dau. Ai ăsta. Dar nu, trebuie să ți-o apăsat. Da. Și... Dar nu pot să le dau pe jos pe undeva. Nu. Bun, revenim pe cei de haine. Asta e itemul lui Alexandru. Bun, am revenit într-o facțiune. Am găsit iron. Să aveți și un pickaxe. Și cam atât aș putea Noi am scurt. de încercăm și să facem și mai mult. Eu o sapă drept înainte. Da, dar eu nu mai am nimic. Nu cred că se mai vede nimic la voi. Dar o să ne întoarcem. Băi, cine e asta acolo? Ah, E meu. ne întoarcem înapoi. Unde am? Aici. Ai blocul? În 2 6.
vezi că trebuie să sap. În sus. Nu înțeleg. Costă înapoi, mai am o viață. Nu mai dacă mai am un hit, dacă mi-ai dat, am murit. Nu da. Deci nu pe aici. Nu, dă-te de lângă mine, dă-te, că te lovesc și mie să-mi dai tu un hit. Nu pe aici, sparge-mi urma mea. Hai, nu mai sparge, nu mai sparge. Mai sparge! Gata. M-a stupat! De ce nu mă lasă pe shift? Haide, vină cu. Vezi să nu dai mine cu mai mult viață. Tu câte viață ai? Uite. E full. Dar nu mă duc... Dă-te de lângă mine. De ce e acolo? Nu. Deci noi cum ieșim la suprafață? Ok. Stai, stai. Calmete. Am vreo 7 bucăți de lemn. Ia-ți ăsta tău și ăsta e meu. Cu alea. Pot să fac un pat. Iar eu pot să-mi fac o sabie. Fac un pat? Am făcut un pat. Aba nu. Fac. Mai fac un pic. Bun, mi-am făcut un pat. Perfect. Dacă trebuie să dormim amândoi, nu-i bine. Sunt mobi lângă noi. Hai, dă-te o leacă. Mi-am făcut două săbii și mi-am mai făcut un ceva. Mi-am făcut și un furnace. Sunt mobi ăștia lângă noi. Am o săbie și am mare de asta. Dacă vrei, mă duc eu și în parc. Nu, să nu fie mulți. Eu cred că doar unul. Am o bucată de aer. I-am văzut. Cred că era un porc. Am o bucată de aer. Bravo. Dar o să încerc să fac mâncare, nu bucata de aer. Uite așa, mă, avem lumină, gata. Cu ăla. Da, știu. Nu știu, dar mi-a spune, mă. Asta am văzut pe vlog. Sorry. Am crezut că ai zis. Nu, dă din nou, că mi-e frică. Da, o leacă. Ia, bagă pickaxe-ul ăsta. Pot să-mi pun armură. Ia. Pantaloni ăștia. Am gata. Ușă un pic. Câtă mâncare mai ai? Lumină. Ce ai nevoie de mâncare? Câte vieți ai? Am, stai, fără două, am aproape la fără două și la copănele două jumate. Trei jumate. O să iau mâncare? Dar tu ai? Mersi. Niam. Bă, dar nu mi-ar crește și mie viața aia deloc. Bă, să-mi dai un hit. Uite, Marian. Ai lemn? Nu. Am copănea de asta și... De-aia copănea de-aia am și eu, dar nu mai sunt lemni. Și... Păi ce facem? Ia, bagă pickaxe-ul meu pe foc. Nu. Ba da. E mort oricum. Dă-mi cu. Mort. Și fă de mâncare. Dă și bucățica aia de copănea care o ai. Repede. Dă-o, paie. Dă-o, perfect. Dacă vrei să mai dau eu la partea talentul. Și gata. Ei, lumină! Hai că să braviețuim în seara asta. Sperăm. Nu mi-o da, mănâncă tu. Nu, aia de acolo.
Păi și tu? Așa eu. Bă, da. Bine ar fi. O Că nu mi să se umple. umple. Gata, acum începe să mi se umple. Păi și patru degeaba l-ai pus, că în primul rând ai doar un paș dacă dormi tu. Și nu-i. Ia, că poate pot. Uite că ai putut să dormi. Dar știu că-s monștri. Nu Să faci mergi. pentru că sunt eu. Da. Că și tu. Mai e mult până să faci zi, mai. Dar să vezi cum Vezi să faci zi. face zi? A fost cu greu. Așa. Da, să vede că a început să se lumineze. Sparge patul și lăsăm. Vino cu. Vii? Și patul? Vino aici la mini. Ia, vino cu. Ce e tu? Să plecăm tu. Tu trebuie să vedem înapoi. Ai blocuri. Haide. Lasă, construiește tu. Tu apără-mă, apără-mă. Păi nu pot să te apăr, că nu văd nimic. Hai mă, ești lângă mine acolo, mă vezi. De asta să facem torțe. De asta și iau. Tu apără-mă. Aperi? Da, Lasă că iau eu. Ai sticuri, 2 sticuri la care le aveai tu. Aveai un stick. Nu mai am, că mi-am făcut sabii. Că dacă nu puteam să te apăr. Da, tu ia-le și după aia mergem ziua să facem stick. Tu ia-le. Gata? Nu, mai e. Vezi că mai e și pe acolo dincolo. De ăla. Gata? Da. Stai așa că ai vreo nimic. Hai. Hai că ți-a făcut zi. Perfect. Hai repede afară. Hai repede afară. Nu, așteaptă-mă o mină, așteaptă-mă o mină. Dar dacă eu am făcut și eu. Să mergem poate că și mai rău. Știi? Ce? Numele de mii. Vino ele și fă de astea. Dacă vă place acest episod, dați și un like și subscribe. Da. Nu mai sparge. Nu! Deci, dacă vreți să facem o serie cu hardcore. Bun, unde-i mina? Da, să fiu și mina. Unde-i mina? Mina. Ar fi pus tot felul cap. Uite și dacă e să nu mai dai și mine. Du-te caută și tu oi. 3 oi mă trebuie să mai găsești. Da, să facem timp. Se udă la blăniță, mă. Bă, Am găsit o găină. Vrei lemn? lasă-mă o leacă Faci cu torță? Nu, lasă-mă o leacă cu lemnul tău. Dar știi ceva? Eu mă duc să fac lemn. Da, se numește... Nu înțelegi ce nu pot să fac torții.
Asta ce? Păi, ori trebuie să fie cărbune. Dacă nu e căul de ăla. Aaa, uite cum arată torțile în jocul ăsta. Ia, Mm. este never ăla. Da, și nici nu știam. Băi, ce dracu e? Deschid pe filmare. Hai vreau... 1%. Mamă, du-te și bagă-ți trebuie la încărcat. Să vii aici la mine! Alexandra! Vino repede aici cu el. Aici repede la mine. Acolo, că ai tripla goală. Și să vii gen la mine, că te văd. Te văd de ești acolo unde trebuie. Eu te aștept la mine. Hai vino odată. Mă. Vă zic papa dacă o să se închide. Hai, vino odată, sar odată în mine. Fă odată, sări. Sări mai repede. Bun. Nimic. Uite aerul. Eu trebuie să fac post de lemn, să îmi fac. Uite, iar era aici. Mai e nevoie de sticlă. Nu. Urmă, mai o bucată. Uite, iar că e bune aici. Și cred că episodul următor o să facem cred că o să facem casa. Da. Un spawner de ăștia. Da, vină încoa repede. Vină încoa. Am găsit. Am găsit. Marș. Da. Da. Alex, spun torții pe ăsta. Dă-te, mă. Alexandru, mă rog, dă-te. Nu. Am murit din cauza ta, proastul. Dar și vina mea. A, Ai ieșit? nu intru acum înapoi. Și unde mai găsesc eu mina aia? La dracu, în praznic, că nu mai găsesc. Deci nu e vina mea, omule, că te-ai... Aaaa, fii atentă. Gata, asta nu lua itemul, că vine și ea. Vin pe zbor. Nu ieși că eu am venit. Pop. Și unde-i spawn? Vino cu a. Te-am să te iei după toți aici. Dă-te dracu, așa. Dar nu te uita în ce scrim, că lasă să văd și eu, să văd pentru oamenii mei aici. Ai o pâini de-astea. Ce? Ăsta. Ce ți-a dat? Ți-a dat ceva? Nu mi-a dat nimic. Hmm. Ia-ți astea ca să pot și eu. Mi-a luat eu. Fii atentă. A? Ce se fac? Era o gălată de aer, o bucată de iron, o bucată de iron, niște fân de la și cam atâta. Era. Ia, mă, așa. Cu sarea asta, praful de sare ce facem? S-ar
putea să putem trage fund. Deci îl iau, așa. Îl dau? Nu, l-am luat eu. Dacă mai ai fund, dă-mi mie. Mai am. Putem strânge oițe și să facem rost de... De? Nu, asta trebuie. De? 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 Hai, dă. Da, ce? Alea? Și hai să spargem și resturile. Da. Că le luăm la noi. Am făcut un frumos double chest. Yay. Fii atent, o să facem în felul următor. Dar nu asta zici cu mucica aici. Ți-am dat 17 turți. Unde? Le-ai luat? Nu le-am luat. Ba da. Da, da. Uite, spargem asta. Dai 2 secunde ca să pot să iau ăsta. Ai vreo bucată de aer? Așa. Mm. Dar Dacă vorbesc numai cu ea, n-am ce să vorbesc cu vlog, adică eu fac doar așa un vlog ca să vorbiți. Dar la unul m-a omorât ăla. Eram mai pe nici și m-a omorât, mai aveam 2 vieți. Și acum ne ieșim afară? Nu. Și ce facem? Ne facem... Uite, ia! Da, lasă-l ia. Mie mi-e frică. Te mănâncă Lilia. Ia? Vino aici. Vino aici sus. Uite, iron. Spargi căul. Ai auzit? Nu. Mamă, dar e mult. Da, e super. Unde? Aici. Găti. Însă ne trebuiască căul ăsta pentru că vrem să facem mâncare. Bă, tu unde te-ai dus? Hai vino sus. Da, e foarte mult. Însă că mai e și în spate o bucată. Te-ai dus afară? Nu. Ba nu. Vino în față, gen urmări și torțile. Bă, mai e mult? Așa. Acum trebuie să... Haide. Și vino mai în parte. De ce? De cărbune? Da, Alex, stai 2 secunde. Da, lasă că eu vreau să caut mult iron. Și Milia cu asta să ține după noi. Vino cu a. Fugi. Am căzut de în groapă. Mai e aici, stai să construiesc un podeț. Bun, vino cu aici. Bun, stai o leacă, să nu vezi să nu te duci în jos în asta. O luăm pe aici. Vedem dacă să nu fie fundatură. Ia uite, vezi că ai aici cu... Mamă, ce e? Mamă. Bă, tatai, da, să uite și cu ăștia în așa și să uite aici și sparge. Iron. Da.
Uite aici, și iron și cărbun. Mamă, cât iron. Vino cu aici. Nu m-am dus în gaura asta, e pe sus. A căzut în gaură. N-are nimic, lasă. Vino cu. Bine, era mai mult. Uite creeper! Auci! Mai am o viață. Tu? Nu mai am, dar... Mi-am spart și iron, doi. Măcar ai. Și nu te-ai mai chinuit. Apără-mă. Hai, vino, ai la suprafață. Haide. Haide că închid. 3, 2, 1. Dar vezi cum faci să nu mai dai mini, că sunt mort dacă e eticău. Ia tu. Îți mor dacă mi-ai dat o bucată pe mine. O să te mă dau, să nu stai. Iar e mult. Hai, vino cu. E mult, dacă mi se te ajut. Atunci am câte bucăți de stai? 38. Și tu alea. Ți-ai dori? Ți-a încărcat telefonul de 1%? Nu? Tot 1% ai? Așa. Hai să ieșim. Eu? La 100? Eu am 57. Dar nu pe aici, pe unde? Pe jos. Pe jos, pe jos, pe jos. Nu, în partea asta, pe aici. Pe aici. Băi, Veri, dar unde? Pe unde trebuia să o... N-am văzut. Lasă căul, hai să vedem pe unde ieșim afară. E, dacă nu, fii atent. Și ce faci? Doar, mamă. Unde ești? Hai, vină pe partea asta. S-a închis? Mamă, și ai rămas aici, mină. Da, omoară-mă. Nu, Ba nu. Ba da, omoară-mă și i-am tot ăla. nu. Ba da, Marian, omoară-mă ca să nu pierzi ăla. Ce sper? Căulul. N-are nimic. Omoară-mă. Nu, Omoară-mă. nu. Ai ieșit, gata. Poate cred că tot aici se dă. Yep. O să mă dea tot aici și va trebui Să ieși. Măcar ți-am luat căul. Mamă, de chiar e 57. Trebuia să mă omor să iei și răspate. Băi, Veri, dar pe unde? Aici? Păi da. De acolo trebuie. Am rămas din. Ușor. Fii atent. Ai cât... Nu e pe aici. ai pământ mult? Da. Fii atent. Urcă-te în sus și pe unde căul vezi dirt și urcă-te în sus. Chiar ai. Uite și Și acolo. partea asta. Da, știu de cum ară. Iar văzi telefonul. E mult. S-a închis telefonul, s-a din păcate. Da, și bărie într-una, ai auzit. Aoleu! Dar tu de ce ai de asta? Așa mi-am pus un place mai mult. Ah. Am 300 de bucăți de șport. O să-mi faci și mie așa? Hmm? O să faci și mie așa? Ce? Sport? Faci ca mai bărie telefonul meu într-una.
Mamă, cât tare. Vezi să nu fie vreo lavă ceva pe de desubt. Fii atent, dacă nu găsești ieșirea... Wow! Mamă, cât tare, în oameni buni. Îți fac pickaxe. Aveam și eu pickaxe. Chiar trebuia să mă mori. Aveam și de mâncare. Ai mâncare? Da. Două pâini. pâini. Nu ăla! Asta ce avea dacă mâncam? Te omorai. Hai, mă. Și mănâncă și carnea aia de porc. Bun, de acum încolo trebuie să-mi crească Inima. inima. Inimile tale s-a făcut verde, aia sau e Foc. galbenă? Dai de ce ți-ai dorit. Bine. Am alea că fac un stack. 5. Aia, vrei tu. Păi, ai 54. 55. Bun. O să sap în sus și așa e să faci și tu. O să sapi în sus, că trebuie să sapi. Nu. Hai să mă refer tu când ai să ieși. Hai să faci tu la fel ca mine. Să faci tu în sus. Mai dau de el în sus. Nu, da. Sapă. Undeva tot trebuie să ajungi, dar nu o să Altă ajungi mine. la capăt. Ce dau numai de mine? Ce bun. Cred că e unei Sunt capac. păiani. Crezi? Nu zic că nu sunt. Se auzea Marian. Mamă, am zis că ăsta e aer aici? Nu. N-avem cum. Las că ai găsit 55, o să ajungi. Da. Și o să le transformi în de alea? Și ce o să faci cu ele? Fac armură. Și cum? Uite, pe aici te-ai întors înapoi. Da. Bine. Aici. Nu te duci în jos, în sus. Și vezi că vine păianjul ăla după tine. Bun. Și pe aici, mi se pare că pe aici trebuia. Gata, nu mai are ce să mai zic. Stai, sap și tu în sus. Fac. Pe jos? Nu pe jos. Pe sus. Trebuie să mergem în sus. Că dacă te duci... Păi, noi ne-am dus într-una în jos, în jos, în jos. Și nu am mai ajuns nicăieri. Și acum ne-am pierdut pentru o mină gigantică. Fără scăpare. Și fără înfundături. Asta fundături. Încă mai filmezi? Da. De câte... 48 minute, 39 secunde. Singura variantă. Să te duci în sus unde vezi dirt. Eu cred că vezi dirt. Da. Uaa! Dacă asculti... Eee, nu stupa. Să vezi și pe unde ai venit. Așa. Că dacă ceva face pe mine și de tot. Ce faci? A, construiești ăsta. Și cred că aici am să fac și casă. Și pe mine m-a durut. Da. Hm? E destul de mare. Dacă e ceva mai sapi din teritoriul ăsta și gata. Îți dai seama că când o să vin și eu gen, o să pun tot asta. Deci facem drept. Și ăsta e toți pomii. E mare. Mă, că Bă, mă enervează creeperul ăla. Creeperii ăștia. da. Enervanți. Adică am înțeles, e Am mult, să-mi e mult, fac dar casă. Îmi fac îți dai seama casă. dacă vine unul după mine și explodează toată casa. Mă bați. Dar bine, nu o să fie vina mea. O să fie.
de zic că trebuia să sap eu la Ce ăla? pământul. Iar te arunci, iar te lovești. Un bloc mai jos, mergi. Să fie toată casa, din păcate, din piatră. E mai bine că nu o să poată să ia foc. Ceva. Că știi din ce trebuia? Din de la negru, care se face și portalul. Obsidian? Da. Asta, nu dai seama că trebuie să sabla ăla. Da, dar era mai bine. Și mai bine, bă, ei ne-ai luat o randeaua. Pentru că dacă era un creeper Deocamdată acolo, casa, din nu păcate, punea. să fie ulemușcă de asta. Tu care să arate haotic, dar e... Cu jumătate de ăla, cu jumătate de ăla. Facer. Acolo faci așa? Bine, fundația, cum s-ar spune, poate să fie din piatră. Mamă, Aproape frate. jumătate din perete. Mamă, mai arunci. Ba da, mai mult. Ba da, cât mai ai. Și altul culoare. Și mai e încă unul. Tot de culoare de asta. Tu ce trebuie tu să mereu să te lovești? Păi vezi că poți să faci o ușă din ăla. Gata, oameni buni, să Uite, eu aveam 4. hai. Mersi la sine dacă știam că o să ajung în partea asta. Telefonul face așa. Telefonul așa. Că s-a închis pe joc. Și telefonul face așa din cauza că am închis pe joc. S-a închis pe joc. O să văd aia de pară și s-a închis pe joc. Telefon de știu. Tot oameni buni. Mai pe survival. Face și noi tot ce facem. Eu sincer până acum nu m-am jucat niciodată. Jucăm pe survival să facem un oraș, mai multe chestii, bla bla bla. Oamenii când venea seara pe survival, știi ce făceam? Dacă eram într-o mină sau ceva, îmi făceam casă din dăr și stăteam acolo pe mine. Nu săpam, nu nimic, că dacă mă jucam pe tine. 3 4. bucăți. Și câteam? 4 și nu dă nicio bucată de lână. Aveam eu una. Trebuie să faci acoperișul. Băleu. Băi, Nike. Băi, Mike. Am vreo 3 chesturi. Ceea ce E, dar eu cum ies de acolo? bine. Este sus. Da, o să pe sus, nu mai stai să faci nimic. Nu mai stau să mai iau pe acolo, că eu mă pierd și mai rău. Spune toate căcaturile astea aici, nu? Dar știi că poți direct să apeși pe ele și să mută în partea aia Da, da, să mutăm, uite. Deci o să mut. Da, da, ți-e mai ușor așa. Da, și un 2 de bucăți de furnace. Încă de iron. Stai. Bun. 97 de ecoul de ăla dacă le luai și pe ale mele. 97. Și vezi că aveai aproape de 100. Adică un steak și... încă ceva. N-am chef de matematică acum. Nu. Nu folosi. Iron. Iron. 7. Ale omule, am crezut că te pentru construcție. Mai trebuie să mai bagi de ăla. Că... Fac exact un pickaxe. Yay! Deci, uite, gata, mi-am făcut un pickaxe. Asta o să-l las în inventar pentru diamante. Dar nu trebuie, gen, eu știu că dacă vrei diamante, trebuie să ai pickaxe de diamante. Și cu ce spargi diamante? Cu iron. Și după... Să încercăm să facem, uite, deja pot să fac o cască. Faci măcar cască și bluză de aia, că pantaloni ai și... Dar nu lași pantaloni. Să mai fac un de ăsta. Ce? Acum, adică... Dar fac foarte multe de-astea și până să consumul lemn și după le faci pătate. Îmi aranjez pe aici. Bine, ia să pun asta.
Asta le punem aici și chexul punem aici. Cam atâta. Mam, iar am băgat filmarea aia cu... Uite. Sper să vă placă acest episod din Minecraft. Chiar chinuit să stai să filmezi. Asta și e cu două. Stai 2 secunde. Bună, am revenit, oameni buni. Vedem dacă s-a făcut iron-ul. Auzi, Alexandru, ți-am făcut și ție armură de full de iron. Ți-am făcut și ție armură full de iron. Da, mai filmezi? Da. Știi ce am să fac? O să fac o mină aici. Dar ce vă să de bateria în telefonul tău? Și nu te duci să vezi? Cât baterie? Am început cu de aer, dar nu trebuia să încep. Dar am spart cu asta de piatră. Adică să-mi stric ăla de aer. Mai bine. Mai fac de asta de... Cum se numește, de piatră. Cred că sparg un pic mai greu, dar... Cred că e suficient când m-am dus în jos. Am decât postarea pe ori. Iată.
frumos 3 bucăți. Să facem și acoperișul la casă. Acum. Sau poți să faci leburi din piatră? Da. O să facem de astea scări de astea din piatră. Pac, pac. Ce mă enervează? Bun, o să fac acoperișul și după aia revin. După ce am făcut acoperișul. Bun, acoperișul o să-l facem altă dată pentru că n-am ce trebuie și când o să vină Alexandru o să facem și acoperișul. Nu are rost să facem acum. Carabobui, da, cred că a rămas cu o viață, dar mă carabobui și mă să face. Cum vedeți că asta arată oribil, o să o facem toată din lemn și tot ce trebuie. Să o facem ca la carte. Facem aici o grădină. Da, mi-am pus numai două de astea, pentru că n-am mai multe. Să facem și astea. O să mă duc să iau lemn, mult lemn. Îmi trebuie lemn pentru casă și din păcate trebuie mult lemn. Dacă am făcut un sac de ăsta de lemn normal, am făcut vreo 3-4 stacuri de lemn de asta făcut. Ma. A murit din păcate. Și unde să mă duc? La ăsta aici. Acolo.
O să revenim când să ajung jos și vă arăt și vouă ce am găsit. Bun. Bun, am revenit și am spart ăla de aici care era scris la bubui și să-ți vedem cum sunt TNT-uri. Da, îi plin de TNT-uri aici. 4 bucăți de aer, bine. Un diamant. Gold. Emeraldi. Stai că mai am aici. Și aici am scris am luat. Și acum urc eu sus. Cam atât a fost cu acest episod. O să facem altă hartă pentru că așa, și o să dăm pe creativ ca să putem să facem tot ce vrem noi. Eu am fost Marian, ea a fost Alexandra, v-am pupat. Pa, dați un like, un share și un subscribe să vadă prietenii voștri. Pa!